Ok, bun, dar salutare tuturor, eu sunt Gamer și bine v-am regăsit la un nou episod pe noul canal de shootere și stați puțin că nu aud nimic. Sper că voi nu vă supărați. Astăzi jucăm Survarium pentru că eu am bani pe CS, mai am puțin, câteva ore. Și vă dați seama, nu am să stau acum la 2 dimineața să filmez, așa că m-am hotărât să încep cu puțin Survarium, pentru că e un joc pe Steam care e chiar foarte fain și văd acolo pe cineva. Vi-l recomand și vouă, e gratis și da, ar fi ceva. Bun, deci că echipa mea face câteva kill-uri pe aici, nu câteva, doamne, face ceva kill-uri. Bun, hai să schimbăm. Bă, dar în cine trageți? Ok, hai să vedem pe aici ce putem face. Ups, hai de capul meu, da, ăla nu trage cu sniperul, frate. Îți dai seama. Dacă trage cu sniperul, clar mai am. Deci aveți și voi linkul de la aplicația Steam în descriere, în cazul în care vreți să jucați, și ID-ul meu de Steam în descriere. Hai că l-am luat pe ăsta frumos. Shit, hai, l-am văzut pe ăla. Stați că-l văzui. Stop the bleeding. Da, am să mor pentru că sângerez. Da. Am murit de la prea multă vărsare de sânge. Jocul e fain. Tematica e al doilea război mondial, dacă nu mă înșel. Dacă știți voi mai multe, lăsați în comentarii sugestii de ce să fac pe viitor. Ăla e mort, ok. Asta am murit în aer. E ciudat, rău. S-o ia apă asta? What the fuck? Nu, fugi. Fuck, la unde o-s? Aici depinde de skill-ul pe care l-ai. Și m-a luat, da. Nu joc de foarte mult timp acest joc, dar să vedem, o să evoluăm pe parcurs. O să mă mai ajutați și voi cu toate astea și o să vedem cum o să facem. Dacă o să... Nu o luăm pe aici, că iar nu mai văd playerii. Nu are sound off. Ok, hai pe aici să vedem dacă avem pe cineva. Bun. Depinde de cât de bine știi să joci în jocul ăsta, ca să spun așa. Oleu, ce faci echipa mea? Hai că l-am luat pe ăla. Ok. Uite-l pe altul. Unde-i, mă? Unde-i? Hai că vreau să-l omor. Asta era AFK, vă dați seama. Ok. E foarte tare, Survarium se cheamă și mie chiar îmi place și vi-l recomand. Poate o să jucăm, poate nu, dacă vreți voi. Eu momentan sunt începător și da. Ok. Sper că mă vedeți ca lumea. Ce m-a speriat. Doamne, credeam că e inamic ăla. Care trage? Uite-l. Cum, frate, să mă ia? Cum? Am tras. Mă rog. Ok, hai pe aici. Sper că nu vedeți ăștia de la Steam. Adică să vedeți pe ăștia, să vedeți ce se joacă ei pe Steam sau ce mesaje îmi trimit. Atât tot sper să nu se vadă. Uite-l! Uite-l, bă. Gata. Full HP. Eram full HP. Bun. Uai. Sorry. Foarte realistic jocul și e chiar foarte fain și de-aia vi-l recomand și astăzi îi fac un prim episod. Fiindcă e o nouă serie pe canalul nostru de shootere. Bun. Avem prieteni pe aici.
Aparent. Uite-l! Hai că l-am luat pe ăsta care a tras în mine. Cum să opresc eu sângerarea? Nu știu. Sau e războiul rece, nu știu, că pare... Jocul pare a fi cu civili. Pare a fi cu soldați de elită. Hai că l-am luat pe ăsta. I-am tras până l-am omorât. Și da, am vărsat prea mult sânge, iar... câte kill-uri am? 6 kill-uri și 5 dead-uri. Bă, e bine, zic eu. Ok. Poate că o să mai jucăm cu niște prieteni. Asta e sigur. Și o să băgăm pe parcurs și alte jocuri. Ah, fuck. De ce? Bă, ăsta chiar că m-a luat urât. Am scorul negativ. Mă rog. Ah, sunt nervos. Mi-a luat ăla kill-ul. Aoleu, ce nervos sunt. Abar n-aveți. Mi-a furat ăla kill-ul. For fuck's sake. Hai că o luăm pe aici. Ok, hai să stăm cu crouch. Gata, get wrecked. Ia-ți tu automată, copile. Semi-automată, de fapt. Mă scuzați. Care trage? Care a tras? Care a tras? Care a tras? Că-s și eu curios. Să nu vă gândiți acum că o să fac serie de TF2. Deci să nu vă gândiți că o să fac eu serie de TF2. Că vă înșelați amarnic. Dar credeți că o să fac eu serie de TF2. Ce faci, copile? Headshot. Aia am dat și lui ăsta rectul. Ok, hai mai vreau niște băieți. Uitați-vă, deci e foarte bine făcut. Uitați, se văd picioarele. Cum mergeți. Ok. Nu mai am muniție, asta e problema. Bun, deci eu conduc cu scorul 115 sau nu știu ce e ăla. What the fuck, nu are minus 10, 0 kill-uri și 4 dead-uri. What the fuck. Ok, deci am 10 kill-uri și 6 dead-uri. Unul are 10 kill-uri și 7 dead-uri. Uite-i, hai că-i văzui. Văzui pe acolo pe unul. Ce m-a speriat. Doamne, ce m-a speriat băiatul ăsta, habar n-aveți. Acum mai am doar 2 gloanțe. Rămân fără muniție și am să mor. Acum să nu. E fain, foarte tare shooter-ul. Îl recomand. Gata. Nici la asta nu mai am gloanțe. Nu pot să cred. Hai, omoară-mă. Să mă omoare careva. Să mă omoare careva. Uite că pot să fac și cu F-ul. Ce, doamne, ce m-a speriat. M-a speriat turul asta, rău de tot. Doamne, n-aveți idee ce m-am speriat. În orice caz, hai că am 12 kill-uri cu 7, deci am 12 cu 7. Hai că e bine. Presupun că alea skill-urile. Nu-mi place harta asta, am jucat pe hărți mai faine, dar trebuie să suportăm că e un deathmatch ăsta, n-are mod competitiv jocul. Uitați cum se aude.
Cred că ați auzit. Stați, pe aici mergem mai ușor. Hai de capul meu. Ăla face killstreak. Nu, vreau să sfurc killstreak-ul. Rect copilul. Gata. I-am luat. Am scris un mesaj la cineva. Probabil că mulți așteptați seria de CSGO să vedeți cum, dar trebuie să mai rezistați încă 2 zile, că atunci îmi expiră, deci în 2 zile e gata banul, uite-l. Eu voiam să pun mâna pe webcam. Ai de capul meu ce m-a luat. Văzut ce m-a luat băiatul? Shotgun-uri. Fine. Nu am ce zice. Doi pe 1? What the fuck, dar eu de unde să-i văd? A, m-a omorât teamerul, dar normal, frate. M-a omorât teamerul. Yay. Cum se oprește sângerarea asta? Habar n-am cum se oprește sângerarea, am să mă interesez. Am 14 cu 10, scor prost, să spun așa. 24 cu 11 și eu am 14 cu 10. O să luăm bătaie meciul ăsta, că nu sunt destul de antrenat. Hai că l-am luat pe ăla frumos. Ok. Ăștia teamerii mei se împușcă între ei. Ah, foarte mișto. Foarte. N-am ce zice. Ok. Văd că se împușcă băieții. Hai că vreau să... Eu cel puțin vreau să câștig. De unde trage? Bă, dar de unde trage? What the fuck, nu-l văd. Pierdem? Nu vreau să pierdem. Aveți tabela de scor acolo sus. O luăm pe aici. Nu cunosc mapa. O iau la nimereală. Ok. Bun. Deci pe aici nu mă bag. Nu vreau să mă bag pe aici. 97 și iau 100. Sau nu știu cum se notează aici în Survarium. Am să mă mai interesez de tabelele astea de aici. Tabela aia de sus, în susul ecranului, am să mai văd eu despre ce e vorba. Sunt radiații? Da, sunt radiații astea. Îmi dau seama după sunet, că eu am jucat Call of Duty ceva vreme și îmi dau seama după sunet. Deci da. Bun. Hai, deci nu e nimeni pe aici. Gata, nu mai pot sprinta. Ce mi-a dat-o băiatul. Oai, ce m-a speriat, dar dacă vine cu shotgun-ul pe mine normal. Da. For fuck's sake, unde se omoară ăștia? Unde se omoară?
What the fuck, 15 cu 12, 28 cu 17. Hai frate, ne-am la bătaie. Acum așteptăm să ni se încarce că s-a terminat meciul. Da, defeat, ne-am la bătaie. Păi da, cam atât cu primul videoclip din seria noastră de Survarium. Dacă mai vreți să apăsați și voi butonul de like, chemați-vă prietenii să-mi dea subscribe la acest nou canal și ne vedem data viitoare la un episod din seria noastră de Survarium și probabil că CSGO. Așa că, pa!